Leo este un camion vesel și curios. Ne-a adus forme noi, hai să le găsim. Leo e prietenul tău, a venit să te ajute. Trenuleți și mașini, hai să construim. Leo, Leo, super camionul Leo. Bună, Leo! Vrei să facem ceva distractiv astăzi? Oare ce va construi Leo? Sunt atâtea piese din care putem alege. Oglinzi? Far? Mâner. Ghidon. Hai să le asamblăm pe toate, Leo. Uite așa. Hai să atașăm scaunul la piesa albastră. Iar ghidonul vine pe panoul din față. Acum roțile. Cea din spate și cea din față. Am construit un scooter. Ce frumos este! Oh, Leo, un mâner lipsește. Îl poți găsi? Să ne uităm mai întâi sub tobogan. Nu e nimic aici. Dar aici? Nimic. Două conuri. Poate că mânerul este sub unul dintre conuri. Nu. Uite! Vine stivuitorul Stevie. Bună, Stevie! Ai văzut vreun mâner? Acolo este! Mulțumim! Leo, hai să atașăm piesa. Ia și portbagajul. Mulțumim, Stevie! Hai să asamblăm toate piesele. Scuterul nostru este gata. Ghidonul funcționează. Și portbagajul se deschide. Ura! Uite cât de rapid este scuterul!
și poate ocoli foarte ușor obstacolele. Fantastic! Leo, ai construit un scooter foarte bun. Pe data viitoare! Brum, brum! Super camionul Leo te învață secretele mașinilor în fiecare zi. Leo, Leo, super camionul Leo. Uite, super camionul Leo iese din casă cu noi componente în spate. Ce obiecte noi sunt acestea? Și iată-l pe prietenul lui Leo, stivuitorul Stevie. El cară cuburi. Oh. Cred că e muncă grea. Cuburile sunt pe această parte a râului, iar Stevie trebuie să le ducă pe partea cealaltă. Trebuie să treacă podul. Îl vei ajuta pe Stevie, Leo? Să vedem ce transportă Leo în spate. Putem construi un aeroglisor cu aceste părți. Perna de aer. Corpul. Volanul. Scaunul pilotului. Compartimentul de depozitare. Luminile frontale. Loc pentru ventilatorul imens. Clapete. Ceva lipsește. Lamele ventilatorului. Le poți găsi, Leo? Am ajuns acasă la Leo. Uite cât de multe lucruri sunt în casa lui Leo! Într-unul dintre aceste sertare se află ceea ce căutăm noi. Oare în care? Așa este! În acesta! Să mergem! Să atașăm lamele. Motorul funcționează, iar perna de aer este umflată. Totul funcționează perfect. Aeroglisorul plutește pe apă și ajunge la mal. Stevie, să încărcăm cuburile. Cu aeroglisorul vor ajunge pe cealaltă parte a râului.
Ce rapid a ajuns! Excelent! Bună treabă, Leo! Pe Shop Tralala, chiar aici, e magazin pentru cei mici. Cănuțe, pernuțe, tricouri drăguțe. Shop.tralala.ro. Leo, Leo, super camionul Leo. Ce zi frumoasă este astăzi! Unde se duce Leo atât de grăbit? Bună, Leo! Ne-ai adus piese noi? Să le descărcăm! Mă întreb ce vom construi. Hai să le asamblăm! Să atașăm roțile de piesa cea mai mare. Două pe o parte și două pe cealaltă. Piesa aceasta arată ca un corp. Iar acesta este capul. Cu antene. E un robot. Hai să atașăm mâna dreaptă. Acum pe cea stângă. Wow! Leo, ai construit un robot. Felicitări! Robotul nu vrea să pornească. Oare de ce? Desigur! Ne trebuie baterii ca să putem porni robotul. Leo, îți poți aminti unde l-ai văzut? Să mergem să căutăm! Sub tobogan? Nu. În copac? Nu. Nu sunt baterii aici, Leo. Haide, să mai căutăm. Ce este? E o telecomandă. Vrei să o luăm cu noi? Iar aici sunt bateriile. Hai să mergem și să pornim robotul. Robotule, suntem pregătiți să te pornim. Să punem bateriile în compartimentul special. S-a aprins butonul. Și ochii. Deci totul funcționează. Hai să vedem dacă putem controla robotul. Apasă butonul înainte. Uite, robotul se mișcă. Acum, stânga.
Acum dreapta. Foarte bine, Leo! Abonează-te la Alabala și urmărește toate aventurile supercamionului Leo!